Acesta este un loc în care comunitatea românească are un aport foarte mare. Au construit o școală cu internat, un spital, un orfelinat. Astăzi vă ducem în vestul Keniei ca să vă arătăm ce poate face dragostea pentru copiii orfani și să vă spunem povestea unei legături extraordinare dintre români și kenieni. Dacă ar fi să numesc care parte a lumii ne-a plăcut cel mai mult din câte locuri am vizitat, este Africa. Clar nu este locul unde curge lapte și miere, dar nouă ne-a intrat la inimă. Vă luăm cu noi într-o aventură colorată, pe mare, dar și în aglomerație, în bucurie, dar și în frică, în sărăcie, dar și în bogăție. Dar cel mai frumos lucru, motivul pentru care și zicem că în Africa găsești ceva ce nu găsești nicăieri pe pământ, este viața oamenilor de rând. E ceva ce noi, societățile așa zis dezvoltate, ne-am pierdut, dar în Africa încă găsești. Oameni și bucuria în lucrurile simple. Noi suntem familia Mateș, adică Paul, Sara, Melissa, Scarlett și Amza. La jumătatea călătoriei, Melissa și o parte din grupul de prieteni s-a reîntors în România, dar oarecum ne-am reîntregit cu Sara, Alex și Anais și ne continuăm aventura în Kenya. Welcome to Nairobi! Wow! Wow! Guys, dacă nu era Okay, so this is Kisii, and Kisii is one of the counties in Kenya, on the West Kenya. People here do more of farming. They do a lot of banana farming. So, like most of the bananas are coming from Kisii. Ei nu țin carnea la frigider ca noi, nici ouăle. Pentru români este foarte ciudată treaba asta. Vă spun, asta a fost unul dintre primele șocuri pe care le-am avut prima dată. Mamă, ce frumos e! So generally Kenya has 42 tribes. These 42 tribes speak different languages. Deci în Kenya Kiswahili este limba generală a tuturor triburilor. Iar apoi peste aceasta ei vorbesc limba engleză pentru că trebuiau să comunice și cu colonizatorii, adică cu englezii. Kenya a fost colonie a Marii Britanii pentru foarte multă vreme. Deci imaginează-ți că Kenya este o țară în care majoritatea oamenilor sunt vorbitori de cel puțin 3 limbi. Iar apoi peste toate astea ai anumite familii care s-au format din 2 triburi și atunci vorbesc și limba soțului sau a soției și vorbesc 4 limbi. My name is Newton, born again Christ. I'm married. I have 5 children. I am at the Center of God Will Provide International Mission, where we start building the place for the orphan and work together with brothers from the United States, and most of them were Romanian from United States. So I want to thank God for everything which has been happening. Love of God which unite us together with the people that I've never met in my life. We build a place for the children who lost their families and the children who maybe has their family but they are in very poor condition that they cannot get even better education. I've got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I've got the love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart. My name is Anne. I am the house mother here at God Will Provide. I'm taking care of the kids. My main mission is to see that I'm helping these children to be responsible people in future. So very happy. I've got the love of Jesus in my heart. So I love to work with people who are working with God because I want to grow in my faith, because that's my mission here. I want to see them grow in faith and in their normal life. I want to see them to be responsible people in future. We wake up at around 4 because our children goes to school some 5 minutes away from here. I prepare breakfast for them and then we pray with them and then they have breakfast and then we release them to school.
After they are in school, we do the normal chores. We clean the orphanage, do the general cleaning, do laundry for them, and then we have lunch, and then we prepare dinner. They arrive home at around 5. As they take shower, after homework, after shower they do homework, and then we take dinner, and then after dinner we do devotion. After devotion, then we shall leave them to finish the remaining bit of the homework, and then by 9:30, and then they will go to bed. Deci fac 12 ore de școală, e extraordinar. Se trezesc la ora 4 dimineața și se întorc la ora 5 seara. Este ceva wow. Și când i-am întrebat dacă le place la școală, au zis că da. Before I thought of having an orphanage home, I had a dream of coming back to the community and do something for them. During this moment that I was having a dream, there was a brother called Johnny Bridge. Johnny is a Romanian guy from America, and God put in his heart again to come and do something in Kenya. When I met Johnny, that was 2012, December. From there we start the process of building the orphanage for the children. By 2015, we finished building the orphanage, so we decided again to start having a small school within the orphanage, and we start teaching our children from here. We employ teachers from the teachers training school. Hello, Ken! Welcome. Ken, thank you for having us. Thank you. Ken este directorul aici de la școală, o să ne dea și niște detalii mai târziu. Hai să vedem cum e la școală în Africa, da? Hai! Vreți să intrăm să vedem cum e la liceu? Hello guys! Sorry for interrupting you the class. We were just here to film, to make a tour of your school, and just to share our gratitude and appreciation of what you do guys here. Did you get him? Okay, it's okay. Ok. Yeah. Ce interesant, noi suntem aici, știi, noi, și intri dintr-o dată într-o clasă și deranjezi ora ciudată. Bunzuri! Asta, ca să-i faci să râdă, trebuie să zici 2-3 cuvinte în Swahili și gata, ai câștigat. Care zâmbește, vezi? Ți-a la mână? Aici este clasa de grădiniță, sunt cei mai mici, era o fetiță care plângea mai devreme aici de nu mai putea pentru că mama ei este profesoară și plângea după mama și trebuie să meargă la altă clasă. Are 3 ani și până acum a stat cu mămica lui acasă și acum e perioada aia, Paude, știi, când o lăsam pe Amța și plângeam noi acasă și el a grădit. Da. Asta e perioada lui. Ți-e scumpă. Luăm acasă pe N-avem cum. The school started way back in 2019 at the orphanage. Bit by bit, we grew up to date, we are within the school compound. As we speak today, we have a total number of 317 learners. It's a complex school, that is the preschool, the primary school, the junior secondary school, and lastly the senior secondary school. Ăștia sunt elevii care merg la micul dejun. Au mic dejun inclus la școală, ei aici și mănâncă, aici fac lecții, cum ziceam, o parte din ei aici și dorm. Și programul mi se pare cel mai, nu știu, șocant pentru mine. Deci nu ar trebui să fie așa. N-ar trebui să fie. Adică? Că la Scarlett și Melissa durează un pic mai puțin. Da. Da. Până la 3. Păi și tu abia rezici la școală până la 11-12. Ai. Tu jumătate din școala pe care o fac eu faci. Na. Te mai plângi că mergi mult la școală. M-am obișnuit. Preschool 2. Next year we'll go to school. Yeah, now that's when they start their primary school. These are pre-primary school. Hello. Spider-Man-ul nostru. Sunt aici. Unde-i Spider-Man? Unde-i Spider-Man? Ia uite-l. Uite-l pe Spider-Man-ul nostru. What did you write? Show me.
Bă, ce faci? What did you write here? Ce faci? What does this say? El este băiețelul de la orfelinat. Aici este clasa lui. Most of the learners that are learning here, 90% are orphans, while 10% are not orphans, they are coming from the locality, but majorly they are coming from the poor background. Deja asta este clasa în care copiii fac 4 zile pe săptămână ore în limba engleză și o zi pe săptămână în limba Kiswahili. Copiii ăștia îți du seama cu tine. Dacă tu ai venit la școală, în clasa asta ai venit. Cum te simți dacă ai fi aici la școală în clasa asta? Cum ți s-ar părea? Nu prea mi-ar plăcea. De ce? Păi România e mai fain. Da? Așa crezi tu? Că e și zăpadă. Da? Shadrach. Wow, ce nume! N-am mai întâlnit niciodată un copil cu numele Shadrach. Good job, buddy! Good job! Thank you, bye. Ce tare că deja de la grădiniță, vezi, înainte să înceapă clasa 1, el deja știe să scrie. Numele meu este cu creionul, deci nu că doar știe literele, le recunoaște, chiar știe să scrie. Foarte fain. Oh, thank you! Deci asta este clasa 1, dragilor, și aici este clasa a doua. Thank you! Have a good day! În toată școala asta pe care o vedeți voi, sunt 21 de profesori și 15 clase. Aoleu, și noi o să mergem la toate astea? Doar așa, la câteva. Asta este clasa a 3-a. Deja de cum cresc copiii se aude tot mai tare cântecul ăsta cu welcome, welcome. Asta ar fi fost clasa ta dacă era aici? Da. So from tomorrow, she will join you here. Would you welcome her? Yeah. Would you be glad to have her? Deci o informație foarte interesantă pentru mine și cred că și pentru voi. Deci sunt 300 și ceva de elevi, cum am zis. Marea majoritate sunt din orfelinatul organizației. 8 dintre ei stau la orfelinat unde am fost noi cazați pentru că sunt mai mici. Iar ceilalți care sunt mai mari, peste 100, stau aici la școală. Iar pe lângă aceștia sunt unii care sunt în situație familiară foarte precară, din comunitățile de aici, din jurul școlii, care beneficiază și ei de serviciile școlare. Deci undeva la 90% dintre copii primesc gratuitate la tot ce înseamnă învățământ, mic dejun, prânz, cină. Deci copiii vin, sunt educați, primesc mâncare și tot. E ca un fel de, să numim așa, un fel de centru de zi full option. Iar apoi merg acasă în familiile lor. Suntem aici în dormitorul fetelor, asta este dormitorul lor și aici practic sunt ca la internat. Aici au dormitorul, aici mănâncă, aici merg la școală și sunt foarte, foarte organizați, sunt foarte șocată cât de multă școală fac. Adică tocmai vorbeam cu doamna care are grijă de ele aici. De la ora 4 dimineața, când se trezesc, fac un duș, au timp de rugăciune, după care la ora 6 trebuie să fie pregătite total când se încep ore. Este wow cât de importantă este școala pentru ei și sunt foarte organizați, mă uitam la ele cât de scumpe sunt, cum își aranjează, au fiecare câte o boxă sub puțurile lor, sunt foarte scumpe și învățăm și de aici. This is how we make our beds. In the morning when we wake up, we have to spread the bed so nicely and everybody has to make their beds look the same. If in case of any difference, you have to come back and make your bed. Our boxes, we have to make them each and every Saturday so that they don't look messy, that everything could be neat. Yeah, everybody could get a space to keep his or her things. Au acolo o plantație de banane foarte mare de care au grijă. Da, mama, au o grămadă de treabă. Aici sunt foarte organizați și harnici. Asta este casa fetelor, care este una mare și fetele sunt destul de multe, dar băieții sunt mai mulți de atât și casa din vale este doar a băieților. This is the
body. This one is called the body, and this one is called the lens. Yes, and this is the microphone. M-au rugat copii ca să le explic cum arată, cum e camera și cum filmez și așa. Cred că nu au șansă să vadă în fiecare zi o cameră cam cum filmez eu. Ei văd cameră de telefon și cam atât. Și le explicam cum e. Și stăm aici la o mică lecție introductivă în lumea vloggingului. Sunt foarte scumpi, foarte curioși, foarte receptivi. You're going to lunch? Yes. Ok. Și am ajuns în sala de mese. Aici se pregătește mâncarea pentru toți elevii din toată școala, pentru profesori și așa mai departe. Foarte interesant. Doamnele sunt doamnele bucătărese. Copiii vin aici, primesc mâncare frumos în farfurii, ceva de băut și... No. Beans, nu? Aici avem porridge, cred că sunt e un fel de cereale și fiecare copilaș avea în cănița dimineața când i-am văzut. Acolo este un ceai, haideți să vedeți ceaiul, pe care îl pregătesc acum pentru prânz. E un ceai de plante, nu știu de care plante, că zici că sunt de paporă. Da, dar miroase extraordinar. Aici e o fasolică, nu știu exact cum o să o facă, probabil că o fiert după aia pentru sos. And here? Ugali. Ugali, yes, we have ugali too in our country, in Romania. Okay. But it's like polenta. It's yellow corn. It's yellow, yes. We met a young child. Her name was Beryl. This child was really sick. We tried to help on treating this child, and later on this child died. And this brought to our attention to start having medical camps, and then this led us to have an hospital to take care of the children who are living with different lifestyle and who have been challenged in many ways. Hey, how are you? My name is Lucy from Beryl's Medical Center, which was started way back in 2019, late 2019. The vision was so that we can be able to reach many people who are in need. Now, it started as a small clinic with a capacity of 20 beds, where we could just be able to test the very, very basic tests like blood sugar, the malaria parasites we could check. But now we are growing, where we have a bed capacity of 40 patients, inpatients. We are advancing and being able to do more tests. We have the dental services. We have the maternity. Where they deliver. When they deliver? Yes. Deci aici este locul în care este deliver baby. Maternitate. Wow, unde se naște. Aici miroase a viață. Da. Aici vine viața în Kenya. Aici se nasc copii. Aici e viața. No, ne place. For us, this is the favorite section in the hospital. Oh, okay. Because in the maternity it's always joy. We are hoping in future, if God blesses us, be able to equip our lab so that we can do the biochemistry. We are able to screen all those major tests which are required according to the Ministry of Health in this country. So that is the vision we have. Because now we don't even have an operating theater. We are praying that God will open a way and we'll have a way where we can do the surgeries. Here it's where we do the minor procedures. We can, if a person comes maybe with an accident, we are able to do the cleaning of the wounds or that. And if maybe a doctor prescribes an injection, they'll still come. We are going to use one of these for the privacy, and then we do the injection. Once the patient gets in, they go to the triage and registration. Once they are registered, they are sent to the triage, where the nurse takes the vitals. They check the blood pressure, the oxygen saturation, the weight, the temperatures, and then they are sent to the clinicians where they are seen. And if there is need, maybe they are sent to the lab. And if they don't have need to go to the lab, they are sent to the pharmacy where they collect the medicine. Most of them have insurance, and for those who don't have, there are a good number of them, then they pay via cash, not so much, we don't charge so high. We had a problem with our daughter and we had to go to a hospital. Okay. How much would cost here to take perfusion, to stay 6 hours in the hospital, take antibiotics, 2 treatments for 2 persons? It will go to around 2,500 to 2,500 to 3,000. Shillings or? Wow, shillings, yeah. Yes. Deci imaginați-vă că acelea servicii medicale pe care noi le-am făcut în Diani, noi am plătit pentru ele 80.000 de shillingi, iar aici costă 2.500. Același lucru. How much did you pay? 80,000. Where? In Diani.
for what you have told me. I had no choice. I went there and they told me, and I knew that for me it's too much. But what should I say? Scarlett, get out of bed, take your things and let's go? No, I know you could not do. I could not do anything and I feel robbed. Deci ce spuneam, un tratament pentru o persoană care are toate problemele astea timp de 6 ore ar însemna undeva la maxim 100 de lei în banii noștri. We have a school in the organization, mostly where they have the orphans. We see them, we're able to screen, we're able to test, and we follow up on these patients. It's a long story that are connected together. You know, I always say that it is not just me and Johnny. It is God who has been doing everything in the favor of his children. Everything belongs to God. So we have a church, after even giving medicine, we still need the spiritual healing. Even when we give the education, we still need spiritual. Unul din primele cuvinte pe care le-am învățat în Swahili este Mungu, Dumnezeu. Foarte tare cum vezi toate lucrurile din organizație duc către un singur lucru, închinarea lui Dumnezeu. Foarte fain. Biblia zice că să-l înveți pe copil de când e mic, căile lui Dumnezeu și la bătrânețe nu se va abate de la ele. Un exemplu mai bun de trăire a acestei învățături, unde vezi? I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma na kuhubiri neno lako Mungu. Analog. I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno kuhubiri neno lako Mungu. I'm not analog. I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma na kuhubiri neno lako Mungu. I'm not analog. I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno kuhubiri neno lako. Țara, tu te ocupi foarte mult cu copii abandonați. Care e diferența între România și aici? Primul lucru care îmi vine în minte este că sunt foarte mulțumiți copiii de aici cu ce au și se iubesc foarte mult între ei și sunt foarte fericiți. Vă place locul ăsta? Da, e foarte frumos. Copii? Da. Biserica? Da, foarte frumos a fost. Descrieți locul ăsta în 3 cuvinte. Este bucurie, frumos și nu știu ce a treia. și mai frumos din lume. Îți place aici mai mult decât România? Nu, amândouă. Amândouă la fel și mie. Și România e frumoasă. Dacă ai lucra aici, ce-ar place? Da, mi-ar plăcea, dar să știi că îmi place foarte mult și e România. Care e culoarea voastră preferată? Roz! No. Vă place de mine? Sigur, te iubesc! Oh, și eu. This thing is not one day thing. It is something that is still going every now and then. We have needs every day. The support cannot stop. It's just like the support from God. God support us until we die, until we still have faith. Yeah, so I'm really grateful to the people who have been supporting us, most of the Romanian community. So whoever has been supporting and stretching his hands towards our organization, may God bless you. You want to learn Romanian? Yes. Okay, then just read here. Who wants to read here? No, let me tell you. It's written Te iubesc. Te iubesc. Do you know what te iubesc means? No. I love you. I love you. Yes. Bye, you need to go? Yes? Bye. See you. Bye. Bye.